Marina. Ce le propuneți cititorilor arădeni în această seară? Ce fel de carte avem noi pe masa din spatele nostru? Daniel Vighi, editorul cărții mele, a numit-o o micromonografie. Este o recuperare de tip critică literară a autorului Petru Dumitriu, un rival în anii 50-60 al lui Marin Preda. În 1960 el fuge din România șocând elita politică, deoarece era un scriitorul favorit prin talent, dar și prin pactul politic pe care l-a semnat cu cei care conduceau țara. Fuge în Germania, apoi va ajunge în Franța, acolo va avea o a doua viață literară, moare în 2002 și lasă moștenire o operă de o complexitate extraordinară care merită descoperită. Petru Dumitriu este cazul unui compromis și a unui anumit tip de ratare. Dar este momentul să îl rediscutăm, poate chiar într-o perioadă atât de controversată, din motive sociale, culturale, la nivelul culturii române, dar și la nivelul culturii europene. El a aparținut practic și nouă și Europei, iar relația sa cu Occidentul a fost una particulară. Într-un fel nu s-a adaptat niciodată în Occident, în ciuda culturii și a erudiției sale. Petru Dumitriu este un caz aparte al literaturii noastre, un mare caz al literaturii noastre și am avut șansa să public eseul meu la editura Ariergarda din Timișoara, iar astă seară are loc lansarea în prezența editorilor Viorel Marineasa și Daniel Vighi. Cum ar recomanda editorul această carte care, iată, apare în Arad în această seară? Este o carte elegantă, scrisă limpede, despre un scriitor important, uitat din păcate, uitat din vitriciile istoriei literare, întrucât multă vreme a lipsit în țară, după ce a avut un succes formidabil în anii 50, într-o perioadă de secetă literară. Un rival al lui Marin Preda, care este foarte cunoscut astăzi și nu scrie deloc, dar absolut deloc mai slab decât Marin Preda. Numai că a plecat în țară după ce a cunoscut un succes deosebit cu Cronică de familie. Este vorba de Petru Dumitriu. Anca Giura scrie despre asta, scrie cu toate riscurile pe care le presupune așa ceva, întrucât este și contestat acest Petru Dumitriu, deoarece în aceeași perioadă a scris și Drum fără pulbere, un fel de elogiu al canalului Dunăre Mare Neagră, deci a fost un personaj controversat, o biografie tipică a scriitorului în totalitarism, de mare talent, dar făcând și compromisuri. Că după aceea toată viața într-un fel a regretat, este dovedit de cărțile ulterioare din exil. El a plecat într-un moment în care nimeni nu s-a aștepta în țară să plece, pentru că era în gloria și a regimului, dar și a cititorilor, pentru că este un scriitor foarte bun. Este o recuperare interesantă și, zic eu, utilă pentru studenți, pentru profesori, pentru elevi, pentru cei interesați de literatura română. În privința autorului, este un critic tânăr care se afirmă și aici pe plan local, dar și mai departe în reviste importante ale țării. Este și un cercetător avizat. Iată, această carte reprezintă munca ei de câțiva ani de zile. De asemenea, se observă și semnul marilor dascăli pe care i-a avut ea la Universitatea din Cluj, intelectuali autentici și serioși.